de Agarino. Și o să jucăm cu Doru Etare. E prietenul meu. Hai să jucăm miluțe. Să creștem. Se mișcă puțin de eroare și are puțin lagna. A văzut un verde. Dacă nu știu dacă l-ați văzut, dar l-am văzut. Uite-l. Am mâncat. Acum trebuie să încep din nou. Să vedem, să rezistăm. Uite, că se mișcă mai bine. Ispitichilos. Ia, asta-i vara mea. Pepu. Vino să te mănânc, Pepu. Oh my gosh. Wow. Nu, coace. Nu. Țin lag. Dacă vrei să strici. Un an după primul loc, adică ăsta. O variază din mare rău de tot. Hai să creștem noi, ca să mâncăm noi pe el. Să creștem. Așa. Și hai să-l mâncăm pe ăsta, pe L. Vino să te mănânc L. Nu, asta. Să nu ne mănâncă asta. Pistichi, lăsa pentru mine, am capul mama. Și poate mâncăm. Oh, nu. Da, mâncat fix că era mare. Da. Asta e ultima încercare, dacă mărim, cred că mai joc o dată și chid ăsta, episodul. S-a descărcat bateria, nu-i nimic. Hai să îl mâncăm pe ăsta. Și ia, vrei tu să fii ea. Vedem că Somalia pe primul loc, da. Și da. Hai. Nu. Nicholas, I'm a baby. It's ridiculous. I'll be there. Tip. Despre o să-l mănânc. Oh, ce mare! Deci, roșu, galben, verde. La fel ca la semafor și e albastru. Elias. Stai pușcă tot, pe locul 3, pușcă tot. Cred că așa e vreme. Ridiculous, are the paper, fila veloud. It's ridiculous! Ce fraier a fost ăla! Da.
Mai jucăm o dată și încheiem episodul. Hai. Mâncăm biluțe, să nu le mănâncă ăsta. Avem grijă. Are grijă. Așa. Tot e ok. Să dăm ăsta. Da, e un joc de minte. Da, am mic. O să mănânce la noapte. Uite-mă dacă mă întreb, mă. Da. Gata. Și o să încheiem acest episod. Pa. La revedere.